Sfântul Nicolae este sărbătorit de Biserica Ortodoxă Română și cea Romano-Catolică în fiecare an în data de 6 decembrie. Sfântul Nicolae este considerat ocrotitorul copiilor, dar și al marinarilor, brutarilor, femeilor, nemăritate și al celor acuzați pe nedrept. În calendarul creștin ortodox 2021, astăzi, 6 decembrie, îl sărbătorim pe Sfântul Nicolae. Este ziua care marchează începutul sărbătorilor de iarnă și perioada cadourilor. Tradiția spune că în noaptea de 5 spre 6 decembrie, copiii care au fost cu minți tot anul primesc cadouri, dulciuri și fructe înghetuțe, în timp ce aceia care nu au fost cu minți primesc de la Moș Nicolae o nuielușă. Legenda lui Moș Nicolae ne spune că Sfântul Nicolae a fost episcop de Mira, recunoscut ca sfânt începând cu secolul al XVI-lea. S-a născut în jurul anului 280 într-o familie bogată în localitatea Patara, în provincia Lichia, din partea asiatică a Turciei de astăzi. Pe 6 decembrie, Biserica noastră ortodoxă prăznește pe unul din mari ierarhi ai creștinătății, iubit în special de copii, pe Sfântul Nicolae, este cunoscut în popor și Moș Nicolae. El a trăit, s-a născut prin anul 270, în timpul împăraților prigonitori Dioclețian și Maximian, din părinți binecredincioși, Teofan și Nona, în localitatea Patara. Mai târziu, pentru că părinții lui trec la Domnul, este crescut de un unghi de-al său, care era ierarh, tot Nicolae cu numele, și de la care deprinde tainele acestea ale teologisirii, adică rugăciunii și ale cunoașterii științei despre Dumnezeu, ale teologiei, motiv pentru care, datorită înțelepciunii și acestei cunoașteri, ajunge mare ierarh în Mira Lichiei. Aici a dat dovadă de iubire, dragoste față de credincios, față de poporul binecredincios și prin minunile sale dovedește acest lucru. Știm că într-o perioadă când această cetate suferea de foamete, cu ajutorul lui Dumnezeu, prin rugăciunea sa, Sfântul aduce o corabie plină cu grâne în portul din Mira Lichiei, salvând regiunea de la moartea prin înfometare. Moștele Sfântului Nicolae sunt păstrate la Catedrala din Bari, în Italia, într-o criptă din care izvorăște un lichid incolor, numit Mana sau Santa Mana. Potrivit tradiției, episcopul acestei eparhii amestecă acest lichid cu apă, îl binecuvântează și îl împarte credincioșilor.